Și pentru că miroase atât de bine astăzi, vom discuta despre diversificarea bebelușilor și avem doi invitați minunați. Se află așadar alături de noi Mario Popescu și fica lui în vârstă de 10 luni, Alma. Ia uitați-o! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Bună! Ea este Alma și are 10 luni și a început diversificarea de aproximativ 4 luni de zile. Doamne, exact așa cum ar trebui să înceapă un bebeluș. Îți place, tată, aici în platoul ăla vorbește lumea? Îți place? Îi place, da! Îți plac luminile? Dar cum ne dăm seama, Mario, că cel mic este pregătit pentru a începe diversificarea? Ideea este că, ca și reper, putem avea momentul în care copilului, bebelușului, îi apar primii dinți. Momentul în care îi apar primii dinți, înseamnă acesta este primul semnal, o să o lăsăm puțin pe jos, să da, facă ce vrea. Da, dar lasă să facă ce vrea, simte-te da. Carcasă, micuțo. Momentul în care îi apar primii dinți, acesta este primul semnal pe care organismul îl dă, că bebelușul este pregătit pentru a începe să mănânce și alimente pasate. Evident că vom începe întâi cu alimente pasate, pentru că el are doar, ia par dințișorii, dar nu are măsele să mestece. Ulterior putem să introducem și bucățele de legume foarte mici, dar moi, în general, sub bastonace sau tăiate foarte, foarte mărunt, bucățele mici de carne. Acum, oricum, avem la dispoziție foarte, foarte multe aparate în piață, care ne ajută să preparăm mâncarea pentru bebeluși. Eu zic să o lași să-și facă de cap. Cred că ar fi cel cap, mai bine. Lasă-o acolo unde se simte ea bine. Spune-mi, te rog, câte metode de diversificare există? Sunt mai multe metode de diversificare în momentul de față, în piață. Odată este diversificarea clasică, aceea în care dăm bebelușului animal, începem cu alimente pasate, apoi introducem, să zicem, în fiecare săptămână, la fiecare 3-4 zile, câte un aliment nou. Mai există o autodiversificare. Mai există o autodiversificare. Autodiversificare înseamnă că lăsăm copilul să aleagă. Îi dăm opțiuni. Îi punem în farfurie alimente colorate, legume, fructe, tăiate, bineînțeles, foarte mărunt, bine fierte, ca să spun așa. El va alege ceea ce îi place să consume. Și mai există și o diversificare mixtă. Diversificarea mixtă este atunci când părintele oarecum știe ce e mai bine pentru copil și ce ar trebui să mănânce copilul. Și practic îi impune sau cum face? Nu neapărat că, da, îi impune oarecum, dar îi impune tot spre binele lui. Bineînțeles. Dar totodată lasă și copilul să aleagă, adică îi pune pe masă, îi dă și îi dă mâncarea pe care i-a pregătit-o, fie că vorbim de mic dejun, cină, gustare, dar îi lasă și pe masă alimente din care bebelușul să aleagă. Și astfel aceasta este diversificarea mixtă, în care copilul se simte încrezător că el poate alege și părintele se simte, să spun așa, încântat sau satisfăcut că bebelușul a mâncat ceea ce trebuie să mănânce. Și oferă, iată, în acest fel și libertatea de a alege. Da. Dar, nu. Alimente crude? Nu este bine alimentele să le dăm, crude nu sunt indicate, pentru că, în primul rând, el nu are nici sistemul digestiv foarte, foarte bine pus la punct, în primul rând, iar în al doilea rând, nu poate mesteca atât de bine. Da. O să vină și rândul alimentelor crude la un moment dat. Dar în momentul în care ei aleg singur, ce aleg de obicei? De obicei ei o să aleagă alimentele colorate, ceea ce este un lucru foarte, foarte interesant, bun. Interesant, da. Da, aleg alimentele colorate, cum aleg și jucăriile colorate. Cele mai, să spun așa, intense culori, bebelușul va fi atras de cele mai intense culori, ceea ce este și bine, că natura, alimentele puternic colorate sunt alimente cu foarte, foarte mulți antioxidanți. Și aici este un avantaj, înseamnă că bebelușul va fi obișnuit de mic să consume alimente sănătoase pline de antioxidanți. Și totuși, care ar trebui să fie aceste alimente? Ar trebui întâi, începând cu 6, să spun așa, luăm care per vârsta de 6 luni, începând cu vârsta de 6 luni, laptele ar trebui să devină, să spun așa, ca și completare, nu mai este aliment de bază. Și ar trebui să începem cu fructe, cu legume pasate la început. Ideea este că ar trebui să introducem câte un aliment nou odată la 3 zile. Și să vedem 3 zile, de ce 3 zile? Că 3 zile este un interval în care ne putem da seama dacă copilul are dezvoltă intoleranțe, dacă are alergii. Așa ne putem da. Dacă copilul se simte bine, nu prezintă vărsături, diaree sau stări de dispoziție mai proaste, înseamnă că alimentul respectiv poate fi consumat. Urmând, ca la fiecare 3 zile să introducem un alt aliment. Noi le introducem treptat. Începem cu fructe, cu legume, cu cartofi. La început ar trebui să introducem primul sortiment de carne care ar trebui să introducem, ar fi carnea de pui. Este o carne mai slabă, și cea de vită. Să reținem, chiar dacă carnea de vită ne va ajuta, că copilul în primele șase luni de viață are rezerve de fier de la mamă.
După 6 luni de viață nu va mai avea rezerve de fier, iar carnea de vită este o sursă bună. Bineînțeles că și aceasta trebuie să fie oarecum pasată cu legume, cu cartofi. Ca să spun așa, ca și restricții, ar trebui să fim atenți, de exemplu, leguminoasele, cum ar fi fasolea, în special, care fermentează, n-ar trebui introdus în alimentație până la vârsta de 1,5-2 ani. De asemenea, peștele ar trebui să ne introducem undeva după 10 luni, iar la fel și nucile, semințele, și să ne ferim de alimente sau fructe care au capacitate de a dezvolta alergii sau alergeni în el, cum ar fi special cireșele, căpșunile, fructele de pădure, acestea în general, care au și semințe. În rest, copilul, practic, ar trebui să ne educe și pe noi, să mâncăm, să avem un stil de viață sănătos. Ceea ce consumă el, putem consuma și noi absolut fără niciun fel de restricție. Dar cum ne dăm seama că lui nu-i place, de exemplu, un aliment? Îl tot respinge sau cum se întâmplă? Exact. Copilul va respinge alimentul. Copilul va respinge alimentul. Așa ne vă da seama. Ador. Că... O ador. Vrei să vii zilnic la noi în emisiune? Sunt așa amuzanți copii. Lasă că strâng eu. Hai să te cu vila mea, să-mi vrei sau nu vrei, mai să puțin. Lasă să stea unde vrei. Acum vorbește și ea. Ce vrei să spui, tati? Ia spune. Ce-ți place să mănânci? Din ce-ți dă mami și tati? Ia spune. Ce-ți place să mănânci? Ce alimente îți plac ție? Asta era și următoarea mea întrebare. Ce-i place să mănânce? În general, să știi că nu este pretențioasă și gusturile se educă. Ceea ce-i dai copilului să mănânce de mic, el se va obișnui cu gustul respectiv și va mânca, te vei bucura tu de liniște, în primul rând. De evitat, ar trebui să evităm în primul rând zahărul, pentru că zahărul este un aliment care și inflamează foarte mult. Copiilor o să le placă foarte mult când o să-l guste și e posibil să devină mofturoși. Acesta este unul dintre motivele pentru care copiii devin mofturoși. Descoperă gustul de zahăr, care ne place și nouă, dar ei nu au simțul conștiinței cum l-avem noi, că nu trebuie să mâncăm, că ne afectează siuleta, dieta. Și e posibil să ajungă la vârsta de 2-3 ani să fie foarte pretențioși. Nu vor să mai mănânce nimic decât chestii dulci. Lasă, dar mie îmi place că tu aranjezi rochița. Așa, du-te unde vrei tu, fă ce vrei tu. Cred că multe mămici, din câte am auzit, sunt destul de stresate când vine vorba despre faptul că se gândesc că cei mici se pot înneca cu unele alimente. Ce trebuie făcut? Da, într-adevăr, indiferent de metoda de diversificare pe care o alegem, trebuie să supraveghem bebelușul. Fie că e diversificare clasică, fie că autodiversificare sau diversificare mixtă, trebuie să supraveghem bebelușul. El nu trebuie să mănânce nesupravegheat. De asemenea, alt lucru de care trebuie să ținem cont este acela că ar trebui să alimentele să fie pasate la început, până îi apar dințișorii, iar apoi ulterior să îi dăm bucăți foarte, foarte mici și nu foarte tari, bucăți moi, ca el să le poată mesteca. De asemenea, ar trebui să ținem cont să nu-i dăm alimente care au sâmburi, cum ar fi, sau alimente cu care el se poate înghiți, cum ar fi nuci, să spun așa, bucăți de nuci sau măsline sau chestii pe care el le poate aluneca și se poate înghiți. În rest, dacă suntem atenți și suntem lângă el, el cu siguranță vă mai așteptăm pe la noi, dacă vreți să veniți zilnic, noi nu ne supărăm.